Stimate domnule rector, profesor universitar dr. Marilen Gabriel Pirtea, stimate domnule președinte al Senatului, profesor universitar dr. Anton Trăilescu, stimați colegi, cadre didactice ale Universității de Vest din Timișoara, dragi studenți, stimați invitați. Nu cred că există un moment mai potrivit decât acesta pentru a vorbi despre implicarea civică și socială. Perioada pe care o parcurgem, dincolo de dificultățile pe care le resimțim cu toții, scoate însă la lumină ce este atât de special și de specific oamenilor: solidaritatea, întrajutorarea, dragostea și grija pentru semenii noștri, empatia și multe alte sentimente și trăiri pe care le experimentăm zilnic. Universitatea de Vest din Timișoara, prin toți membrii comunității academice, își declară și își dovedește cu fiecare ocazie misiunea de a se situa dincolo de a fi un simplu furnizor de educație, de a fi un promotor de idei și de valori societale care să facă din absolvenții noștri nu doar repere de conduită etică și morală, ci să fie vectori importanți ai societății, trendsetter care impactează activ orașul Timișoara și județul Timiș, dar și alte comunități în care se vor integra profesional și personal. Laudația pe care îl prezint în cadrul acestei ceremonii distinsului auditoriu urmează preceptele frumoasei și onorantei tradiții academice de recunoașterea contribuției de excepțională valoare pentru implicare civică și socială. 100.000 de servicii medicale accesate anual, servicii derulate sub coordonarea unor profesioniști care luptă împotriva maladiilor, promovând prevenția, ridicând noi standarde de performanță și oferind noi orizonturi de speranță, și siguranță și confort semenilor noștri. Implicarea numeroase evenimente care vin în sprijinul comunității locale, cum ar fi Rotary Gala and Paul Harris Fellow Recognition, un eveniment de referință care a atras sponsorizări de peste 140.000 de euro într-o singură zi. Gala Excelenței Bănățene, pentru aprecierea și recunoașterea calității și performanței valorilor Timișoarei și ale Banatului. Galacea 2019, pentru susținerea artiștilor plastici și a taberei de arte vizuale cu același nume. Sângele salvează vieți, campanie de donare de sânge în sprijinul Centrului de Transfuzii Timișoara. Ajută-ți familia, ajută medicii de familie, proiect prin care au fost sprijinite peste 200 de cabinete de medicină a familiei din județul Timiș și peste 400 de medici de familie în pandemia de COVID-19. Fondarea North American Economic Club Timișoara pentru susținerea investițiilor nord-americane în Timișoara. Campania Bike to Work pentru promovarea unui stil de viață sănătos, a reducerii poluării în Timișoara și în județul Timiș în perioada de pandemie. Implicarea, alături de Universitatea de Vest din Timișoara, într-o serie de acțiuni și activități cum ar fi îndrumarea unor proiecte de business în sprijinul studenților de la Facultatea de Economie și de Administrare a Afacerilor, derularea evenimentului cultural și diplomatic Biografii de Nobel, vibrații culturale latino-americane și spaniole la Timișoara, eveniment la care au participat membrii ai Corpului Diplomatic din București și Timișoara, alături de zeci de personalități culturale, universitare, medicale și de business din Timișoara. Derularea conferinței ambasador la UVT, Mexico Hoy, Mexicul astăzi, cu excelența sa, José Guillermo Ordorica Robles, ambasador al Mexicului în România și, nu în ultimul rând, susținerea mediului academic și universitar prin oferirea de carduri private de sănătate cu acces, cu discount și beneficiu pentru întreg personalul Universității de Vest din Timișoara. Doamnelor și domnilor, îmi face o deosebită plăcere să vă anunț că toate aceste realizări aparțin Clinicilor Medicis din Timișoara, societate coordonată de către domnul dr. Adrian Bădescu, care, în numele Medicis, primește premiul Sever Bocu pentru implicare civică și socială.